Bun! Salutare tuturor! Astăzi vreau să vă prezint o rețetă de guacamole, o rețetă pe care eu am învățat-o aici în Germania chiar de la fiica mea și cu care am cucerit colegele la muncă. Ele m-au rugat, în special Renata m-a rugat să-i arăt toți pașii, deoarece a încercat și ea să facă acasă și nu i-ar fi ieșit cum îmi iese mie. Este o rețetă extrem de simplă pentru care ai nevoie de un avocado, zeamă de lămâie, o ceapă dulce și roșii sherry. Roșii sherry pentru că sunt foarte dulci și au aroma aceea de roșii, ca la mama acasă. Să trecem la treabă. Voi tăia roșiile sherry. Încep cu roșiile pentru că acestea trebuie să se scurgă. Secretul este să nu se pună roșiile cu zeama de roșii. Așadar, am nevoie doar de pulpa lor și de coaja lor. Pentru o porție de avocado cred că sunt suficiente. Acum le las la scurs. Între timp o să tai ceapa. Am tăiat doar un sfert din ceapa pe care v-am arătat-o la început. După cum spuneam, este o ceapă dulce și este important să fie o ceapă dulce. Această ceapă este extraordinar de bună în salate, în salata de icre de pește pe care o facem noi foarte des. Îi dă un alt fel de gust. O cumpăr la bucată, ceapa aceasta de la Lidl. Deci, cam așa arată până acum. Acum mă voi ocupa de avocado pe care l-am tăiat, l-am desfăcut, de fapt, i-am scos sâmburele. Urmează să-i scot pulpa, o lingură. Am avut noroc de data aceasta, am ales un avocado destul de bun, care nu este nici foarte copt, dar nici crud. Cam așa arată. Urmează să-l pisez cu furculița. Aș fi putut să-l pisez la Thermomix, dar pisat cu furculița are o altfel de consistență, o consistență mai solidă și probabil că aici au greșit colegele mele la muncă pentru că l-au pisat. Un aparat și le-a ieșit prea lichid, au spus ele, odată ce au amestecat ingredientele. Eu o fac în acest fel. Cam așa arată. Este foarte, foarte important ca peste acest avocado pisat să turnăm zeamă de lămâie, care previne oxidarea cremei de avocado sau pastei de avocado. Dacă nu aveți zeamă de lămâie, puteți să folosiți oțet, dar zeama de lămâie este cea mai indicată. Rămâne în culoare verde și frumoasă. Cred că jumătate de lămâie este mai mult decât suficient. Peste această pastă o să adaug sare, după gust, la ochi, cum ar mai spune unii. Și un pic de piper. Se poate adăuga usturoi sau cremă Philadelphia. Noi facem astăzi o cremă de avocado de toast și pentru că am să duc din nou la muncă, aș vrea să-i pun usturoi, să mirosim toate
surui pe secții. Adaug acum ingredientele tăiate în prealabil, n-am să le pun chiar pe toate, să nu fie prea mult. Deci n-am pus chiar tot, atât mi-a mai rămas din ingredientele. Acesta este produsul final al rețetei mele de guacamole. Este o rețetă extrem de ușor de făcut. După cum ați văzut, mai mult am vorbit decât am muncit. Este o gustare foarte sănătoasă, o gustare pe care puteți să o folosiți la micul dejun sau când îți vine un musafir. Noi o folosim foarte des la petreceri. Este o rețetă mexicană și în Mexic se mănâncă în felul următor. Bine, nu doar în Mexic, și noi o mâncăm la fel, dar am preluat-o de la mexicani. Și anume cu aceste chipsuri delicioasă. Dacă nu aveți chipsuri, merge și pâine prăjită. Poftă bună! Renata, poftă bună!